Bună ziua și bine v-am regăsit la un nou vlog. Stau aici afară, dragii mei, și la umbră aici la pom și mă hodinesc că mai înainte ce am ajuns din piață și mai stau și eu aici la umbră. Facem un vlog special. Ce să faci, frate, de cald? Hai să văd câte ora. M-a 10:48. Să vedem până să nu terminăm mâncarea, mai răbdăm o țără și ce să facem, asta e, frate, câte mizerie pe aici. Ia uitați-vă câte mizerie, ia, uitați. Cam așa arată pe jos, ia, cam așa arată. Uitați, asta e la mine în stradă. Ce să facem, fraților, asta e, vă las, vă pup și asta e. Ce să fac, fraților?